Cristina, bună dimineața Bună dimineața! și bun venit, dragi exploratori ai minții inconștiente. Astăzi vă invităm să descoperiți împreună cu noi o nouă sesiune de investigație fascinantă, în care telepata Cristina va pătrunde în adâncurile memoriei ascunse, fără să cunoască subiectul dinainte. Totul se va dezvălui doar în stare de hipnoză, oferind un spectacol autentic și plin de surprize. Pregătiți-vă pentru o călătorie misterioasă în lumea regresiilor și a mesajelor din trecut. Nu uitați să lăsați impresiile știrile voastre în comentarii. Vizionare plăcută și lăsați-vă hipnotizați de mister. Dacă ești pregătită, Cristina, ia o poziție cât mai comodă pentru corpul tău. Simți cum corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește din cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează mai profund, iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr al meu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Ești foarte aproape. Și 1. Acum
ești complet relaxat și într-o stare perfectă de hipnoză. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești? Acum curat. Mhm. Scanează-ne mai întâi pe tine, apoi pe mine, să vezi dacă sunt careva factori destructivi ce ne pot. La început erau, dar ai tot spus deconectări și nu mai sunt. Mhm. Bine. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Acum, la 3 te conectezi cu informația despre Tartaria. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Da, Ce da, au venit. informații? Mhm, M-am conectat la două informații. mhm, Unul, la tartarea cea din 1800, dinainte, și a doua informație de la o civilizație care exista cu mult înainte, a unei societăți mai avansate pentru timpurile respective, formate de oameni. mhm. Când ai auzit pentru prima dată cuvântul Tartaria, ce senzații sau imagini au apărut atunci? Am ceva destul de cald, ah, ca, ca un fel de acasă, un fel de alt nivel de conștientizare. Cu asta m-am conectat prima oară. Nu cu fizicalitatea de aici, ci cu ceva mai mult. Deși sunt anumite lucruri care le văd suprapuse cu Tartaria, văd Imperiul nu otoman. Mm, Sunt alte idei cumva întrepătrunse aici, Mhm. care ar fi scrise pe informația asta. Cristina, la 3, toate aceste informații suprapuse se divizează în două părți. Ceea ce reprezintă prima parte este cea care ai spus legată de 1800 și cea de-a doua, cea care este mult mai veche, probabil, da? 1, 2, 3. Acum primești informație doar despre ceea ce îți insuflă încredere, ce îți insuflă liniște. Care este tartarea pe care ai ales-o? Cea de la 1800. Mhm. Dacă tartarea ar fi o parte uitată a ta, cum te-ai simți în legătură cu ea? Că aș vrea să fie descoperită.
de uitată sunt motive. De care sunt motivele? Aș vrea să cercetez dacă ar fi o parte a mea. Mhm. Și eu îndrept. Îndrept. Și da, este o parte a mea și a tuturor celor care sunt aici, în fizic. Cristina, la 3 activizăm toate senzațiile, toate sunetele, toate mirosurile, toate cunoștințele, toate emoțiile legate de această tartare. 1, 2, 3. Ce culori, sunete sau mirosuri asociez cu această civilizație? Um, Miros de progres, o De să zic progres. așa. Și progresul are miros, da? Da, puțin metalic. Puțin metalic, dar în același timp e combinat cu pajii, știi? Am venit lucrurile așa. Faptul că este o anumită cunoaștere a lucrurilor naturale, a naturii, folosită înspre progres. Un fel natural, benefic de a te dezvolta ca societate. Și Tartaria era pe direcția asta. În ce perioada istoriei a tătare te regăsești acum? Când era întrepătusă cu 3D-ul, adică mai la final. Mhm. Ai spus că era întrepătrunsă cu 3D-ul, dar era hotarul cu ce dimensiune? 4.5 Mhm. și mă duce la divizarea celulei. Um, nu-i prima oară când văd lucrul ăsta. Despre lumea noastră, când era ca un fel de celulă, când două realități au fost întrepătrunse și s-au divizat. Și punctul dintre era cel despre care vorbesc. Este un punct de resetare. A devenit un punct, nu era un punct de resetare. A devenit un safe point Mhm. pentru Matrix, dar pentru ei nu este un punct de resetare. Bine, Cristina, la 3 regresează în acea perioadă. 1, 2, 3. Te găsești în Tartaria. Ai fost un locuitor, un cetățean acestei civilizații. Nu, n-am fost. Mhm. Dar totuși mi-e foarte cunoscută. Mi-e Bine, foarte... mm, bine. Găsești o persoană din Tartaria și observă. Din punct de observator, observă și povestește despre el. 1, 2, 3. Este un cetățean obișnuit. Da și nu, sunt oameni. Am ales o femeie. Mhm, Este cu corset îmbrăcată cu mhm. rochile din acea perioadă. Este o persoană, este dezvoltată mental,
și mulți sunt cei care au un câmp mental dezvoltat mai mult decât celelalte, decât cel sexual și cel emoțional. Predomină mentalul conduce cumva ca stăpânire, ca depășirea celorlalte. Ce limbă vorbește? Îmi vine tartariană, dar De ce îmi nu? vine că și engleză. Se aseamnă cu engleza aici. Hai la 3 să facem o cercetare. Ce teritoriu ocupă această civilizație tartarea? 1, 2, 3. Vezi harta și la 3 se activizează teritoriul cu roșu, care reprezintă Tartaria. 1, 2, 3. Care este extrema din nord, sud, est și vest acestei civilizații? Ce vizualizezi? Ok. Mi-apare în felul următor. Nu erau țări atât de multe ca acum. Mhm. Uh, Văd un întreg continent care era atunci continent, adică toată Europa și toată Asia. Cele două continente la un loc formau Tartaria. Nu mi pare divizarea de acum, Mhm. cu atât de, nu, e atât de fragmentată, nu. Totul era un întreg atunci. Extrema de apus corespunde cu Portugalia de astăzi? Da. Sunt și mai încolo, din America, Mhm. părți. Mhm. Chiar Uh, și da, ca în prima parte din America, fără Oceanul Atlantic. America de răsărit, da? Da. Și în partea de est, Tartaria, unde Marginea Chinei. mhm, marginea Chinei. Dar nu se simte, deci nu se simte corect să spun China pe acele teritorii, nu se Mhm, mhm, simte corect să spun America sau tot ce avem mhm. astăzi. Da. Și totuși, ce timp, în ce an ne aflăm? La 3 îți vine perioada existenței de la și până la 1, 2, 3. Ok, îmi pare că mă plimbă pe o perioadă dintre 1660-1890 și vorba despre o altă realitate uh, suprapusă. Nu este cea din dimensiunea asta, nu sunt anii care corespund Mhm, cu... Sunt anumite elemente care au rămas fărămiți în realitatea noastră de la ei din cauza rupturii care s-au mhm, produs și cumva în momentul în care se face o ruptură rămâne structurile care sunt trase și au rămas aici ca dovezi arheologice, întrebări arheologice culturale, obiceiuri și lucruri vizuale pe care le întâmpinăm și ne ridică o întrebare. Tartaria era un imperiu, o confederație, care era organizarea structurală a acestui, cum să-i spun, civilizație, să spunem. Da, se simte um,
mai aproape de adevăr ca imperiu, din cauza conducerii monarhi. Mai degrabă un consiliu de mai multe entități și oameni mai înalți. Azi două societăți care coexistau și era un fel de consiliu, dar mai aproape de o casă regală decât de o democrație. Mhm. Vorbește ceva despre acele două, Da, două lumi. Spune că este cineva mai înalt, cineva poate mai da. jos, mai... Um, din câte văd, sunt descriși în unele locuri ca nefilimi și în unele locuri ca uriași, ca urmașa uriașilor. Mhm. Și, Um, da, sunt din afară, dar nici oamenii de aici nu sunt oameni cum suntem noi. mhm. Sunt fără programele noastre. Tot au de dezvoltare, de moarte, de a crește, de a dezvolta corpul, dar nu atât de închistate mental, cu văluri multe. Nu văd Matrix-ul deasupra. Mhm. Cristina, la trei îți vine informație dacă am avut eu încarnare în, în acel imperiu, Tartaria. 1, 2, 3. Ah, da, îmi vine că da. Și Bine, mai vine un număr de 720. asta au fost încarnări, atât încarnări am avut? Sau asta este anul când am încarnat? Numărul de încarnare. Mhm. Bine, Cristina, la 3 mergem înspre acel eu care sunt încarnat și sunt dispus să spun mai multe informații despre această, despre acest imperiu. 1, 2, 3. Mai vezi? Încerc să identific o perioadă, un Mhm, tu mai conștient, mhm. care să... dar tot mă duce la același un tu de pe o pajiște și la marginea unei păduri. Cum arăt? Mi ți-ai prezentat ca cel de astăzi. Arăt la fel ca astăzi? Da, fiindcă te identifica fiind tu. Mhm. Am o altă formă, o altă înălțime, o altă... Nu, arăți ca cel de astăzi. Mhm, Mi-arată și, ok, a mai venit o informație prin faptul că um, sunt aceleași fizicalități pe care le alegem. Sunt un fel de pattern pe care le alegem în funcție de ceea ce vrem să cunoaștem. Adică, până și în jurul nostru, dacă ne observăm, dacă observăm, sunt persoane care se aseamănă și au trăsături în comun. Asta din cauza că acele trăsături îți creează o anumită predispunere, e un anumit cocktail, sunt ingrediente puși la un loc. Și mi-a arătat o predispunere a noastră în funcție de a lucrurilor pe care le vrem să le experimentăm, o, gen, să alegem acele avataruri. Ca și vedem foarte bine lucrul ăsta în jocurile video când avem diferite avatare
gen elfi, pitici și așa mai departe. Așa și noi, în- noi tindem în partea noastră subliminală să aibă o anumită dorință să experimenteze în funcție de cu ce ce pornit în univers să cunoască. Și asta îmi dă ca exemplu alegerea ta. Întreabă-mă, sunt un cetățean obișnuit, ce profesie am, cu ce mă ocup? Am dat de profesor, că ești un profesor și mi-arată o societate care are o școală um, de clasă veche, ar fi descris acum. O sală nu de lectură, o sală mare în care oamenii pur și simplu vin și ascultă lectura, un fel de Oxford. Iar și te întreb ce limbă vorbesc, Ah, ok, are la bază engleză. mhm, și locația care este. Undeva la Scoția, Mhm. zona respectivă. Ce obiecte sunt în predare? Matematica, aritmetica. Ce obiecte se mai predă în afară de matematică? Fizica cuantică, Mhm. un fel de mecanică, dar nu e mecanică cum o știm noi. Sport, limba mai puțin, fiindcă limba ar fi amestecată cu frecvența și tot pe partea Și de fizică, da. tot. Mhm. Se predă și careva cunoștințe care astăzi sunt interzise sau neștiute. Mi-a venit imediat informația că dacă te referi la alchimie, da, se Mhm. predă, dar e ceva normal. E o cunoaștere care iarăși e descrisă ca fiind naturală, fizică, trecută, fizică-chimie. Existau școli primare, școli superioare. Care era structura sistemului de învățământ? Da, existau. De la o vârstă mai fragedă, de la 4 ani, erau luați și duși la 2 ore pe zi și pe urmă 4 ore, 6 ore și cei care alegeau mai departe să studieze, deveneau studenți, profesori, ingineri, academicieni. Dar erau din voință proprie, era din alegerea ta, nu te învăța nimic în Nu plus era față. impus, da. Da, și ceea ce nu dorești, nu. Ce profesii existau în acel timp? Mi-apare că mai de toate, um, de la um, oamenii care lucrau în industrie, șoferi de tramvaie, cale ferată, profesori, negustori, neguțători. Da, erau și pieții, vânzători, brutari, majoritatea celor Mhm. și de aici. Ce surse energetice se foloseau? Ok, cel mai aproape, mi-a dat ca exemplu, um, au avut și ei o perioadă în care au folosit cărbunii, dar mai mult spre cealaltă direcție de electricitate și
Era un punct în care au dezvoltat Zeppelinul și foloseau magnetismul, electricitatea mai mult. Mhm. Electricitatea, cum se obținea? Da, ce avem astăzi de la Tesla. Era atmosferică. Da, da. Era, acum m-am ridicat deasupra globului, că eram foarte focusată pe punctul Mhm. unde erai tu, dar acum că m-am ridicat, da, este un sistem mai wireless, ca să zic așa, de electricitate. Și se ducea era de jos în sus și din sus în jos distribuită. Mhm. Ce stații de producere a energiei erau? La stație îmi apar niște stâlpi foarte mari cu cupru la 20 de metri, 120 de metri și pe urmă ăștia um, se duceau oarecum în sus și erau împărțite în, tot prin cupru, tot prin un fel de transmițători și receptori, prin tot felul de elemente puse pe case, pe instituții, sunt anumite elemente incorporate deasupra și primeau energie. Aceste elemente erau învelite în cupru Da, sau majoritatea da. mhm. Însăși forma arhitectural era folosită ca receptor de Receptor, energie. da. Mhm. Mhm. Practic toate casele erau construite Erau pe pe așa, cartiere, mhm, pe cartiere. da. Erau mai multe grupate la unul și Mhm. acel Mhm. unul trimitea la mai multe în Obs- funcție de puterea de a primi. Observ așa o stație de cartier și spune cum arată. Ok, sunt mai multe. Mhm. Nu sunt biserici, dar sunt anumite instituții unde se duceau ei și se și reglau energetic. Erau pe recepția curentului, mai erau piețele publice, iarăși primeau curent și se duceau. Și sunt centralele, fabricuții, Mhm. regimul comunist, în fapt nu numai comunist, erau înainte centrale pe cartier care distribuiau Se folosea un curent alternativ. local. Te referi? Da, se folosea și. Mhm. Ce frecvență avea acest curent? La 3 zine o cifră. 1, 2, 3. Ce tensiune? Oi, mă scuz. Ce tensiune? Tensiune. Da, ca asta Mhm. îmi vine Da, scuză. 320. 320, da? Da, Mhm. Și ce frecvență era a, folosită? de 780. Această frecvență este o frecvență unică pentru toate sistemele energetice Nu. sau este divizată cumva? Divizată și pe dimensiuni și pe modul de curent. Curentul ăsta îl văd un curent galben. Îmi apare că nu e valabil pentru curentul albastru, în care e din alte dimensiuni, de dimensiunea 5-a. Curentul galben din ce dimensiune? Cuvântul galben e de dimensiunea noastră și a fizicalității Mhm. apropiate. Mhm. Din 3, da? Da. Ce fel de transport era folosit?
Mai multe sunt tramvaie, sunt și șine, dar sunt și magnetism. Dar e un Mhm. fel de magnet natural, folosit ingenios, uh, o formulă simplă aplicată cumva în vine, nu sisteme foarte complicate în care au avut un struggle de a-l dezvolta, ci pur și simplu folosesc natural deplasarea asta. Și Ex- baloanele cu aer cald. Mhm. Erau și alte surse de energie neconvenționale. Da, mai erau hidrocentralele. Mhm. Și mai, mai vizualizezi ceva? Eu vizualizam acum energia verde de acum, care se dezvoltă. Mhm. Dar nu mi-apare ca ceva foarte complicat ca în ziua de astăzi, în care trece printr-un proces de poluare, foarte complicat de a obține energia verde. Mai pur și simplu era mult mai ușor de obținut și de aplicat. Ce fel de comunicații erau? Da, aveau și o radiotelefonie, sunau și aveau și dispozitive holografice, dar se aseamănă mai mult cu dispozitivele vechi făcute de um, cutii de lemn și cum erau cu benzele dinainte, cu Mm. cuprul, mecanismele de cupru și cum erau la muzicuții cu acele particele, găurile Mhm. respective, dar de fapt găurile respective erau niște circuite inteligente, ca să zic așa, Mhm. mai naturale. Erau telefoane mobile. Nu dependeau de un stâlp, de un punct. Mhm. Celelalte, ceea ce se portau, erau pe tot așa pe mecanisme ca muzicuța. Și cum sunt mecanisme, când zic mecanisme, presupun și niște discuri care nu macină între ele, care se rotesc între ele, cum sunt cele astrologice Mhm. în felul respectiv, puteau fi cam mobile, le puteau fi create, nu dependeau de o sursă de energie. Ce produceau industria tartare? Am de toate. Industria alimentară, mâncare, bineînțeles, aveau industriile ca și ale noastre. Acum te referi poate la ce sunt orientate Da, da, da. înspre cifre de progres, nu spre consumerism, nu. Deci nu era o industrie de a se produce non-stop și de a se consuma non-stop. Era o asumare și o responsabilitate în fiecare a ceea ce consumă, a ceea ce pune și aduce mai departe. Era spre progres, de asta e mental. Nu erau ocupați și cuprinși de sentimentele din chakrele inferioare, tare mult. Nu erau foarte preocupați de a se reproduce, ci din coltă spre a căuta, spre a cunoaște, spre a observa mai mult fizicalitatea observabilă, de a o cunoaște. Ce produse se consumau? Produsele de bază, Da, care sunt? pâine, cereale, da, cereale, legume,
Fructe văd mai puțin. Mm, nu atât de multe fructe. Și da, se consuma și anumite păsări. Carne. Nu se consumau porci, mai mult fazani, carne albă. Carne albă. Vine, da, și albă pește. Da. Și nu e ca și cum erau foarte evoluați intelectuale încât să fie, nu știu, tip guru, tip preoți, tip... Mhm. nu, practicau braconajul, practicau și vânătoarea ca sport. De Ce asta a reli- fost și ușor Mhm. ruperea. Ce religie era sau era în general religie în acel imperiu? A colectivității îmi vine, dar nu văd de a se ruga la un zeu. Nu văd religie ca în zilele noastre. Era o dezvoltare spirituală mai înaltă a societății? Mm, nu vine nici spirituală, cum o cunoaștem acum, spre spirit, ceva din exterior, ci din contră nu eu sunt ceea ce sunt și știu că sunt mai mult ceea ce sunt. Totul este energie, totul este... Sunt mai mult decât percep până când, da? da, Aveau niște practici pentru a se autodezvolta, da, meditații. se întâlneau, pe lângă serile academice și a vorbi sociale, se mai adunau și pur și simplu stăteau în conexiune, stăteau în stare, în prezență, în a fi. Și se deschideau cumva, nefiind Matrix-ul, se deschideau către univers și puteau accesa mm, astralul, cum ar veni. Văd că vedeau stelele, vedeau galaxiile, călătoreau mult mai ușor mental, se conectau cu ce este dincolo. Se puteau mișca, Când stăteau în starea respectivă, teleporta, îmi vine că nu. Nu. doar în metafizic, da? Da, se mișcau, da, Aveau careva legături cu alte civilizații? da, cu cele de aici, cele mai înalte, Să revenim la, contact direct. la arhitectura care se spune că sunt foarte multe orașe cu clădiri care au fost din perioada tartare construite. Ce Da, poți... sunt. Mhm. Da, sunt imaginile respective, sunt din acea perioadă, dar după cum am zis, îmi era de același lucru. În momentul în care s-au despărțit, au rămas anumite rămășițe de acolo, reziduri. Asta e ceea ce descoperim astăzi, că Tartaria nu-i practic în dimensiunea noastră. Mhm. Ce simboluri erau sau ce simboluri erau pe clădirile care le vezi? Da. E ceea ce astăzi masonii și-au asumat.
și-au asumat triunghiul, dar triunghiul mi-l arată ca pe o formă de concentrare a unei energii, a unei realități, prisma, cumva. Mhm, Acea care îi transformă, de asta că cu ochiul transformă, mi-l arată pe cel din fizică, nu pe cel de aici, de la Iahve. mhm. Și ce folosit? Nu, aici e folosit ca simbol, ca să mențină Matrix-ul. Acolo era pur și simplu de transformare a realității, că asta făceau ei, pe asta se baza societatelor. E pur și simplu cum facem în fizicalitatea noastră, adică a lor, cum observăm materia, cum observăm tot ce e în jur. Este și ochiul? Nu, nu, îmi Nu. apare doar elementul de energie, cel de soare, dar iarăși nu este aceeași informație scrisă pe acel soare, pe Mhm. acele raze. Aceste simboluri au fost pur și simplu preluate. Da, transformate, fiindcă ele au potență și pe Mhm. ce are potență și adevăr trebuie transformat și indus în Matrix. Aceste simboluri încă mai poartă legătură, au legătură cu energiile din Tartaria. Ale noastre, da. Da, încă de asta sunt unele persoane care sunt capabile să se ducă, să conecteze la ceea ce au fost atunci sau în altă societate apropiată sau cu alte origini. Mă pot reconecta și eu? Da, da, pur și simplu ștergi de pe simbol tot Mhm. ce s-a făcut pus pe Matrix, tot ce a fost construit, le iei, le aduni pe toate la un loc, le iei, cureți și le repui intenția. Mhm. Cum vezi familia? Familia mea, să luăm, ca Ah, să fie ok. mai simplu. Mă poți întreba. Îmi arată, îmi arată o independență. Copiii nu erau atât de dependenți față de părinți, erau și ei orientați înspre a descoperi lumea prin ochii lor și prin simțurile lor, pur și simplu o responsabilitate predominantă. Erau normale, formate din doi parteneri și alegeau câți copii aveau, dar de obicei, de exemplu, tu ai un singur băiat aici, alegeau să facă mai puțin copii, unul sau doi. Femeile au aceleași drepturi și responsabilități ca și un bărbat. Au aceleași drepturi, responsabilități dacă își alegeau, dar sunt mai orientate înspre ceea ce este pe frecvența lor feminină. Este o Da, erau. armonie, este o armonie dintre relațiile masculine și feminine. Tindea și dezvoltarea fiecăruia, dar da, Mhm, predominant este o armonie. Adică dacă nu aveau lucruri du-te la cratiță sau mhm. locul tău e într-un anumit loc. Nu. Studiau și femeile, puteau Da, deveni ingineri, puteau deveni da, savanți. da, sunt foarte multe chimiste, femei. Și sunt foarte multe care lucrează și pe teren, ingineri alături de bărbați, să dezvolte căile ferate, să dezvolte clădirile, să le înalțe, dar le văd în poziții nu neapărat um, de conducere, nu de forță fizică, fiindcă nu este ceva ce este pe frecvența feminină, ci de a armoniza, a simți cum se face un anumit lucru. Mhm.
aveau legături și cu alte civilizații. Ce pe Terra atunci, cine mai, ce Da, erau reptilieni pe Terra. erau? Da, erau. Nu erau în contact direct, deși îi văd printre anumite peții venind. Unii se ascundeau, unii nu. Puteau veni cu chipul lor, cu fața lor, forma lor, dar noi nu erau neapărat bine primiți, erau indiferenți față de ei, dar totuși rezervați. E un mix, cumva. Mhm. Din cauza că se simțea o anumită frecvență de la reptilieni neplăcută, de manipulare și înșelare, cumva. Da. Ce imperii mai existau atunci și ce relație avea Tartaria cu ele? Mi-o arată oarecum izolat. Izolat. Da. Adică știu că există și văd aici că există energetic în alte părți, dar mi-o arată izolat în continuare. E ca și cum ar fi avut la marginea ei, la granițele ei, anumite ziduri ridicate energetice, dar nu ca un dom, ci pur și simplu cu conturul. Mhm. Privește zidul chinezesc, așa numitul zid chinezesc, el este atunci și, Uh, și nu. energetic, nu? Oarecum uh, îmi dă alte motive decât cele prezentate de istorie că s-au făcut. Da, într-adevăr, erau două societăți și erau niște creaturi implicate, dar nu-mi dă zidul chinezesc ca făcând parte din Tartaria, ci după Tartaria, Mhm. după ceea ce a fost după divizare. După divizare. Da. Societatea de acolo care a făcut parte din Tartaria încă se luptau cu entitățile pe care vreau să le țină la distanță. Și sunt aceleași entități din civilizația chineză descrisă astăzi, antrenate de entități ca animale să ucidă și să provoace pagube printre rândurile oamenilor. Era Aici, ca o, să înțelegi, trebuie să mhm. mergi în multivers și în dimensiuni, să lucrezi pe dimensiuni, pe straturi. Era o structură militară în Tartaria. Aveau anumite forțe de apărare, nu ca în ziua de astăzi de soldați, deși erau anumiți oameni pregătiți fizic-mental, aveau mai mult dispozitive de apărare și pe sunet și pe electric, de frecvențe. Cumva se jucau cu frecvențe, țineau frecvențional lucrurile la distanță. Frecvențe care puteau rezona cu frecvențele proprii a inamicului. Intențiile lui, da. Mhm. Intenții, pe bază de intenții. Cumva era o selecție pentru reptilienii care vineau acolo. Erau indiferenți din cauza că au fost deja selecționați prin intenția lor odată. Mhm. Uh, Li s-a permis să intre în da, fiindcă nu aveau intenția, că altfel n-ar fi intrat, dar în același timp rezervare, fiindcă aveau cumva istoric, n-au ridicat zidurile alea degeaba. mhm, mhm. Zidurile erau în jurul hotarelor, da? Ziduri energetice, da? Da, Care protejau frecvențional de cei care au intenția de a intra. da.
Ce eveniment a declanșat prăbușirea Tartariei? Ah, ok. Entitățile, într-adevăr, au fost de vină și un fel de colaps financiar. Dinăuntru lucrat, economic. Sistemul financiar, care era? Mi-apare euro, monedă, lingouri. De aici a fost un fel de corupere. Fiindcă în momentul în care vrei să te dezvolți, tot cauți resurse și apar compromisuri. Erau legate civilizațiile care erau mai puțin prietenoase economic cu ei? Da, făceau un anumit schimb de informații și minerale și cristale. Aveau pe partea unde Rusia, unde este azi că se extragea anumite minerale, se făcea schimb de anumite minerale cu alte entități. Sunt niște cristale, au nuanțe de alb, albastru, transparente. Le cunoaștem și noi în ziua de astăzi? Da, anumite nuanțe de cuarț. Quartz. Și alte evenimente, ai spus, care a dus la prăbușirea Imperiului? Da, Conflictul da, conflictul au fost și anumite atacuri venite prin Oceanul Indian de astăzi, pe acolo. a fost un conflict militar, Atac, atac. da. Și ei nu erau atât de dezvoltați militar, doar prin ustensile lor, uneltele lor, dispozitivele lor. În ziua de astăzi se văd foarte multe gropi, locuri mai Da. au fost bombardament cu arme atomice asupra Tartarei. Nu atomic, cum știm astăzi, dar da, atomic presupune cu... Da, a fost un bombardament aerian cu niște dispozitive din atmosferă. Nu puteau pătrunde pe granițe și atunci s-au dus deasupra să... Țepelinuri sau ceva ce se poate spus că sunt farfurii zburătoare. Nu mai degrabă tip sateliți. Nu-i văd Mhm, fiind mhm, conduse de o persoană sau de o entitate, ci mai mhm. degrabă ca un dispozitiv ridicat și O care e făcut rachetă. da, tradus e. Mhm, Fiindcă nu aveau dom deasupra. Sunt alte societăți care aveau domuri. mhm, Atlantida sau mhm. altele aveau domuri. Asta pur și simplu erau pe granițe. Ce legătură este dintre Tartaria și Napoleon? Mi-arată o suprapunere de idei, de concepții, de frecvențe Mhm, și de o perioadă în care au făcut era celula împreună, mhm. cumva. Erau cele două lumi. Au suprapus conștient pentru a duce în eroare, probabil, da? Da, dar nu făcea parte din Tartaria. Războiul sau intervenția lui Napoleon în
Rusia nu a fost pur și simplu o intervenție asupra Tartariei. Nu, asta e din dimensiunea noastră, ceea ce avem noi ca istorie și ca Mhm, evenimente. mhm. Cine a șters informația despre Tartarea și de ce a Cei care făcut? au creat Matrix-ul. Mhm. De ce anume ce? Informație, din ce cauză? Fiindcă presupune libertate, Tartaria. Și aici eu vreau să fie să uiți complet, să nu ai acele informații, să folosească doar ca istorie, ca un modul gen de formare a Matrix-ului, ceva de studiat, scenarii, întrebări, dar nu au vrut o societate liberă. Și atunci au închis. Era foarte bine construită, energetic și gridul pe care îl mențineau ei pentru a susține Tartaria este folosit astăzi pentru a îngloba a, a te priva de libertate, a construi un alt grid Matrix. Acele ziduri, acele transmițătoare sunt folosite pentru a transmite alte lucruri și receptoare pentru a recepta și Matrix cumva, cred. Cum a fost reinterpretată istoria Tartare după dispariția ei? Ca pe o divizare a imperiilor, ca pe un conflict. Au putut face lucrul ăsta prin frecvențe, prin frecvența care conține cuvântul imperiu și civilizație, ca să creeze o Mhm. subdiviziune cumva. Și aici s-au transmis ca continente, ca regiuni, ca țări, ca idei politice. Stând la 3, te deconectezi de această parte a Tartarei, 1, 2, 3, și te reconectezi la a doua parte, divizată, 1, 2, 3. Cum o vezi pe a doua Tartare? În ce perioadă ea a Cea de, existat? mi apare rămășițe de acum 10.000 de ani. 10.000 de ani. Da, ca unii o consideră parte din Atlantida, dar era o civilizație, da, o civilizație asemănătoare Atlantidei. Dintre după Atlantida și cea de astăzi. Ce teritoriu ocupa acea Tartare? Îmi dă ca același. Același, da? Da. A fost un începutar Tartare care o cunoaștem din istorie. Dacă da. Da, da, și îmi dai exemplu Egiptului de astăzi, cum a fost de la Atlantida. Și aici mai mult spre Orient îmi dă rămășițe. Mhm, mhm. A fost o cernere a valorilor lor și, pe urmă, concentrație în funcție de ce au preferat entitățile să construiască Matrix-ul. Era paralel cu Atlantida sau a fost pur și simplu ca o colonie a Atlantidei, această Tartare? Uh, Colonie îmi sună mai potrivit și nu sunt aceleași lucruri. Îmi dă alte entități implicate, alte rase de oameni. Ce caracteristici au acești, oameni?
Ok, mi pare ca un lucru natural dezvoltat de coborârea vibrației. Nu mai este pe societatea ca Atlantida de dezvoltare tehnologică, ci pur și simplu este o societate mai m- invers, cumva bazată Mhm, mhm. pe ceacrele de jos, deși în 1800 le vedeam pe ceacrele de sus și valorile de sus. Sunt aceiași giganți din Atlantida sau este o diferență din aspectul lor exterior? Stai că nu e... La celălalți, când eram în 1800, m-am uitat la oameni, nu la giganți, deși Bine, la erau... 3 te conectezi la Tartarea după Atlantida. 1, 2, 3. Ok, nefilim. Nefilimi. Așa, îi văd ca pe niște creaturi care nu au ochi. Sunt mai mult chip și sunt mai mult cu niște mâini mai mari, nu atât de umani. Ce fizicitate are? Ce densitate materială au? Cumva o leacă mai înaltă, mai risită decât ceilalți, decât oamenii. Au o dimensiune mai sus, dar totuși destulă la limită încât să fie în fizicalitate. Mhm. Este un astral condensat sau este un fizic diluat? Un fizic diluat. Un fizic diluat că ei sunt în legătură și cu ceilalți din astral. Sunt ca niște agenți ai lor sau ca reprezentanți ai lor și nu sunt unii dintre ei și niște marionete, păpuși pe care sunt conduse din astral. De asta zic că pot să fie fizicalitatea lor, dar de fapt sunt păpuși conduși. Mhm. Au parte subliminală, Mi pare că da, au conștiință, dar nivelul de lumină. dezvoltare, Nu au, nu au acel suflet, nu există acel suflet acolo, cum mhm, este aici. Um, Sufletul aici în fizicalitatea noastră e descris ca fiind altfel. Acolo, da, au conștiință, fac parte din spirit, au energie. Conștientizare, alte valori, alte simțuri, alte lucruri pe care să le experimenteze, alte construcții a lor. cum vezi societatea lor în care se dezvoltă? Coexistă cu motiv cu oamenii și o alegere de a merge împreună cu ei, de a se dezvolta. Societatea lor, cea de deasupra, să mă uit, sau cea de pe pământ, din Tartaria? Cei de pe pământ, de Tartarea. Oarecum îi călăuzește, văd că îi observă foarte mult pe cei de aici. Nu sunt implicați doar unii dintre ei în construcții, în o fizicalitate de zi cu zi a oamenilor, ci pur și simplu ei coexistă, au lucrurile lor de experimentare aici. Mai mult merg, mai mult observă, mai mult analizează. Sunt cumva niște porți între cele două lumi. Sunt niște perioade mai lungi, nu atât de concentrate ca a unei vieți omenești, gen ei trăiesc mult mai mult și atunci au alte priorități. Nu sunt orientați înspre a trăi, înspre a mânca, înspre a experimenta, a se duce la școală, sunt mai mult existențiali, cumva, mai mult stau. Mhm.
Care e nivelul de dezvoltare a societății? Sunt orașe, sunt... Da, sunt orașe, sunt sate, cătune, Mhm. sunt. Sunt de la mare la mic, în funcție de fiecare ce vrea să experimenteze o conectare mai mare cu civilizația sau nu. Dar Tartaria ca valoare, ca principiu, e pe o societate, pe orașe, metropole. Sunt careva gradări sociale, pături sociale. Da, le putem considera, dar e o alegere. A, a fi brutar presupune anumită muncă, anumită, m, anumiți bani. Dar e vorba de experimentare, e vorba de plăcerea fiecăruia, de a face o pâine, Mhm. de a duce ziarele, de a fi un om din ăla care vorbește la radio. Da, Ce organizare socială este? te referi la primării sau... Mă refer la ierarhie de conducere și a participării tuturor maților la procesul de... uh, ok, nu îmi apare un singur punct din care vină direcțiile. Sunt alte puncte care le primesc, cum ar fi academiile, um, și conducerile. Da, sunt diviziuni care cumva în funcție de ceea ce se ocupă în fiecare industrie primește câte o organizare, ca ce găsim la noi ministru de transport, de intern, de finanțe din astea. Ah, dar nu este la fel. Pur și simplu primesc ordine, direcții, susținere, orientări să ducă, mm, dar nu sunt, nu le simt ca aici. Ce tip de energie se folosește în acel timp? Stai, că nu mai de... tu repeți aceleași întrebări. Da, vreau să... Da. Și tu nu mai deconectat de la 1800, mai dus înapoi la 1800, a rămas conectată. Bine, Dacă... ți-am ți-am spus să te deconectezi de Da, la și pe urmă prima mai dus înapoi. temă înapoi. Da. Și acum văd că repet și era La că... 3 te reconectezi la tartarea cea De acum 10.000 de ani. post-Atlantida. 1, 2, 3. Așa. Cum vezi societatea? Încă o dată te întreb. Ok. Bază de consiliu. Bază de Mhm. consiliu și sunt pe echipe aici. E o societate mai aproape de Atlantida, uh, și fiecare e mult mai liber de a experimenta. Nu sunt magazine, nu sunt brutari ca dincolo, da? Fiecare face, se duce. Dacă cineva vrea să experimenteze într-o societate, un mic studiu tehnologic pentru navi sau pentru așa se duce acolo, primește rolul respectiv, după care se poate duce în altă parte. Își produce singur alimentele. Da, da, mai sunt neguțători din ăștia de fapt troc, de schimb, dar
Se dă frecvențional, se dau cristale, se dau alte lucruri. Ce sistem bancar sau monetar este? Se dă un fel de cartele din cristale transparente. Este o producere de cristale proprie? Cristale informate. Mhm. Cristale informate, văd ca și cum ar fi o bancă comună, ca unei monede virtuale mai mult. Un server, da? Da. Și de acolo se fac tranzacțiile, dar sunt trocurile schimb pe vibrații. Mhm. Ce energii se folosesc? Vine că de transmutare. Îmi vine că de intenție. De, da, se folosește de dispozitive ca să accentueze transmutarea asta, dar asta mi-a venit. Energia proprie o transmutează? Nu, nu numai, a intenției, a lucrurilor de aici, Mhm. fiindcă este jocul de aici, cumva, fizicalitatea. Ca și cum a planetei în sine, ca și cum când ești mic și de jos de a frunzele, că dai o frunză, este o anumită bancnotă, Mhm. așa e, te ajuți de ceea ce e în jur, încât să faci un sistem. Pur și simplu informezi, da? Mhm. Ce te atrage în această societate? Ce ți arată? Ce simboluri? Care e atracția ta? A, Sunt anumite linii, atracția mea ce văd aici în principal, că sunt um, anumite circuite. Cum este la un chip făcut că condusă energia, aici văd mai mult energia dusă, transmutată prin liniile astea. Și gen circuite înăuntru, în pământ, în afară, în cristale, în intenții. Circuite naturale sau formate, construite? Construite cumva și mental de ei, ca o cunoaștere comună. Hai să, gen, toată lumea să fie orientată spre modul ăsta de scriere, modul ăsta de a Mhm. informa. Și atunci ei folosesc sistemele astea cu linii lineare. Ceva de comun acord și atunci se creează o realitate comună și are o Mhm. altă importanță și altă valoare. Ce dimensiune? În ce dimensiune se află? La 4.8, 5.2, între cele două. Ce transport folosesc? Din metropolă în care folosesc și un fel de magnetism, transport pe bază de magneți, ca trenul sau ca niște navi mai micuțe de la de la Atlantis, până la păsări și un fel de struți mari să se deplaseze pe animale în comunitățile mai mici. Nu erau cai? Nu, nu. Cai sunt introduși în Matrix, în 3D. Mhm. Această societate, această startare a fost
în această dimensiune pe toată perioada, până la Tartaria nouă? Nu. Îmi pare că ar fi Tartaria asta din 1800, așa, perioada asta altă. A fost făcută, a fost o pauză între cele două foarte Mhm, mare și a fost o repornire a civilizației cumva din dimensiuni, coborâre de dimensiuni mhm. puțin și de către alți umani. În partea asta la altă a fost activată de Nefilim mai mult cu puterea lor și înapoi cu umanii. Nu știu, faptul că condensez în câteva propoziții toată istoria asta, nu pare întreg, nu pare bun mod, cea mai bun mod de a descrie. Cât timp a existat Tartaria post-Atlantida? Mi pare că 3000 de ani până a fost implementată asta, Matrix-ul de astăzi. Mhm. 3000 de ani, dar Tartaria resetată, cea care până la 1800 a existat, când a luat începutul. Uh, ok, mi apar 300 de ani. Îmi apare 300 de ani până la divizarea celulei, a realităților. Mhm, Dacă ies din multivers, din dimensiuni peste dimensiuni suprapuse, mi apar mai multe diviziuni aici făcute din cauza pe dimensiune. A fost coborârea de la 5 la 4 de la 6 la 5 la 6 mhm, 5 mhm. tot Este așa, foarte până greu acum. de a... Da, și sună foarte greșit că spui 300 de ani, 1000 de ani, 10.000 de Mhm. ani. Sună greșit, dar nu funcționează așa. Nu funcționează pentru mintea logică ceea ce spun ca a fi logic. Nu, îmi apare câțiva ani, mi apare în divizații, dar acolo are logică și sens. Pentru noi Da, par lucruri care se bag cap în cap. încercăm să explicăm metafizicul prin fizic și asta este Da, incorrect, limitat. limitat, da. Și atunci gen, văd așa că celule care tot se despart și na, încă o celulă care se desparte la 1800 și ruptă. Mi-apar deci acum 10.000 de ani, după care au început să fie făcut Matrix-ul, entitățile, și iarăși a fost o ruptură, scădere în vibrație. Și pe urmă, încă o dată, reactivarea valorilor, fiindcă sunt anumite cicluri prin care trece Pământul, entitățile nu pot să facă numai ele ce vor. Sunt lucruri pe care Terra însăși vrea să le experimenteze. Sunt alte societăți care vor să experimenteze alte lucruri. Um, Ajutor cumva trimis și din afară și lucrurile se permută și se schimbă uh, în multivers În mai multe din... cicluri care se suprapun. Da, Sunt careva tehnologii, arhive, tartare astăzi, care s-au păstrat și până în ziua de astăzi. da, da, sunt, clar, da. Unde se află ele? De la toate informațiile pe care le vedem în acele minunate vitralii informaționale, dar doar uitându-te la ele le poți accesa, imagini, locuri, ele însăși sunt activate și gen ca informații scrise, până la biblioteci și scriere în fizică în bibliotecă, până și la Vatican și în Austria, în Elveția, în academiile vechi. Sunt biblioteci care conțin informații din Tartaria și sunt anumite manuale vechi din 1000.
890 care încă mai conțin lucruri de acolo. Trebuie doar să mă găsești pe piață să le cauți. Mai sunt. Le putem accesa chiar și în biblioteci. Nu le dau, unele nu. Sunt biblioteci care încă nu sunt conștiente de faptul că au cărțile respective, cunoașterea de atunci, fiindcă istoria e atât de vastă și de asta mai descoperim lucruri din civilizație din cauza că încă entitățile nu au pus să acoperi toate și să controleze tot. Și atunci, da, le poți accesa lucrurile care încă nu sunt descoperite de ei și ascunse. Până și mici rețete de bucătărie cu și ilustrații care sunt desenate, îți poți să-ți ridici un semn de întrebare. Vor fi mm, cunoscute tehnologiile tartare. Da, uite, îmi știi ce îmi dă acum? Am, Am dă acele sicrii care au fost descoperite și prin Rusia și prin Turcia sau pe acolo Mhm, pe jos, cu mhm. niște oameni puși la adormire, la regenerare de zeci de ani, de mii de ani, în Care, care care a fost scopul? mi pare că erau anumiți conducători care intrau în acele secrie și dormeau, se regenerau ca să conducă mai departe, să nu moară. De aici mi apar și alte mituri și alte entități care făceau același lucru, ca vampirii. Foloseau anumite dispozitive sau dracuri reptilieni. Sunt mai multe civilizații, dar cele două mi apar ca exemple din Tartaria a civilizației. Sunt multe Da, mai ascunse. sunt. Da, mai sunt câteva zeci. Și sunt peșteri care au pline, uh, zone pline de genul cu oameni care dorm. Și sunt în ziua de astăzi studiate ca metode de călătorie intergalactică, de stază. Există ceva și în România care se referă la Tartarea, arhitectural sau Da, cunoștințe. da, sunt. Sunt dovezi ale civilizațiilor când s-au întâlnit. Da, sunt venite din Orient, dar și sunt ascunse. Le văd în Carpații de Curbură și în țara românească mai mult. Vor fi descoperite sau sunt descoperite deja. Sunt o parte, să știe. La noi în România, din cauza că e o țară foarte credincioasă, s-au putut aduce la suprafață anumite informații ezoterice de alte entități, dar au cumva alt nume, alt background și au fost acceptate ca, mm, nu știu, ca vorbe, ca bârfi, ca mituri, ca legende locale, dar sunt prezentate într-o formă sau alta. Cristina, la 3 te deconectezi de la temă. 1, 2, 3. Cum te simți? Bine. Te deconectezi de la tot și la toate. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger.
te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 5. Ești aici și acum. Am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare. Prin straturile timpului și ale memoriei ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like sau share ne ajută să aduce investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărei talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curajoși și deschideți la misteriile pe care mintea voastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!